Pe 31 decembrie, pe scena din scoarul Mircea cel Bătrân a urcat mai întâi ansamblul Allen Friends, coordonat de profesoara Camelia Clavac. Mai apoi a urmat show-ul susținut de Claudia Pătrășcanu și band, iar până la trecerea dintre ani, râmnicenii s-au încălzit pe ritmurile dance ale solistei Holy Molly. O prezență familiară în topurile românești, dar și internaționale, cu melodii precum Plouă, în colaborare cu tata Vlad, Menage à Trois, cu proiectul muzical German Lizzo, sau mai recentul C'est la vie, cu duoul franco-italian Shanghi. Vreau să rămân în lumea ta plină de iubire, să mă trezesc iubind în fiecare zi. Fericirea pe care o primesc doar cu tine vreau să o trăiesc, cu tine nu fac. A ajuns în Râmnic, luminat feric de un foc de artificii de 10 minute lansat din zona centrală, iar primele momente ale anului 2023 au fost animate de mixul Night Fever cu DJ Tomiță. Dragi bălgeni, vreau să vă doresc din suflet un an plin de bucurii, să vă dea Dumnezeu ceea ce doresc și mie, cred că e cea mai bună urare, sănătate, pace și fericire. Vreau ca împreună să facem și anul următor ca Râmnicul să fie din ce în ce mai cunoscut și să devină numărul 1. 8, 7, 6, 4, 3, 2, 1. La mulți ani 2023!